Noi restricții în capitală. Bucureștiul a ajuns la rata de infectare de 6,33 la 1000 de locuitori. Potrivit regulilor aflate în prezent în vigoare, când rata depășește 6 la 1000, se introduce carantina de noapte și cea de weekend. În plus, școlile trec în sistemul online. Autoritățile anunță însă că au în vedere o nouă modificare a legislației, așa cum s-a întâmplat și săptămâna trecută. Gabriela Del Pupo ne aduce date suplimentare. Bună ziua, Gabriela! Bun găsit! Ministerul Educației transmite că până vineri vor avea loc aceste consultări și discuții, iar Ministrul Educației a spus că vorbim despre două scenarii. Unul în care rămâne legislația în vigoare, iar grădinițele și creșele nu vor fi închise, însă școlile vor trece în sistemul online, și cea de-a doua variantă în care se face o modificare, astfel încât scenariul aplicat acum creșelor și grădinițelor să fie aplicat și școlilor, adică în momentul în care nu sunt infectări într-o anumită clasă sau un val de infectări într-o școală, acea școală să funcționeze în continuare cu prezența fizică la ore a elevilor sănătoși. Trebuie, bineînțeles, să fie consultări cu cadre medicale, cu specialiști din sănătate, dar și alți miniștri, până când această modificare să fie aplicată, însă termenul limită este vineri, pentru că știm foarte bine, odată ce o localitate a depășit rata de 6 la 1000 de locuitori, se așteaptă în continuare ziua de vineri pentru a se lua decizia închiderii școlilor și, bineînțeles, ziua de miercuri este cea care este luată în considerare ca rată de infectare pentru începerea unor discuții. Astăzi avem o rată de 6,33 în capitală și până vineri trebuie luată această decizie după consultări care au loc începând de astăzi. Imediat cum am ajuns la această incidență, deocamdată nu se întâmplă nimic, pentru că DSP va trebui să vină în 24 de ore cu o analiză și cu propuneri, iar în maximum 48 de ore, Comitetul Municipiului București pentru Situații de Urgență va trebui să se convoace și să constate această incidență. Și, evident, să pună în aplicare, să dispună măsurile care se impun, evident, în baza analizei propuse de către Direcția de Sănătate Publică a Municipiului București. Potrivit actualelor reguli, persoanele nevaccinate vor putea circula în weekend doar de la ora 5 dimineața până la ora 20, cu anumite excepții, respectiv cu declarație pe proprie răspundere. Persoanele vaccinate de cel puțin 10 zile pot circula fără restricții, dar trebuie să aibă la ele certificatul verde. Magazinele se închid la ora 18. Restaurantele și cafenelele la interior, precum și terasele, sunt închise, fiind permisă doar livrarea la domiciliu. Sălile de fitness și bazinele de not se închid, iar nunțile și botezurile se interzic. Rămâne de văzut însă dacă toate aceste norme vor fi menținute sau legile vor fi din nou modificate. Vorbim la acest moment pe legislația în vigoare, la momentul purtării discuției, pentru că, așa cum am mai vorbit, s-au anvizajat discuții în spațiul public cu privire la modificarea legislației și este foarte posibil ca până la momentul la care Comitetul Municipiului București să fie convocat și să adopte o hotărâre, situația normativă să fie cu totul alta. Dar la acest moment, astăzi, 29 septembrie 2021, sunt o serie de măsuri pe care legiuitorul le-a prevăzut la această incidență de 6 la 1000 de locuitori.